Fugi! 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 Nu sta! Nu sta! Nu sta! Ei bine, am revenit într-o nouă locație. Iar înainte să vă uitați la clipul ăsta, vă recomand să vă uitați la clipul lui Norris, pentru că i-am prezentat un pic din zona asta de aici. Eu am mai fost și drept, suntem într-un cinematograf părăsit, care este bântuit într-adevăr de un spirit. Dacă te întorci cu camera, poți să vezi despre ce este vorba. Ei bine, eu de fiecare dată îmi risc viața, mai ales cu Bez Norris, ca să vedeți voi clipurile astea. Și avem o problemă foarte mare. Aproape 90% dintre voi nu sunteți abonați la acest canal. Știi că durează să te abonezi? Uite, ai apăsat chiar acum și te-ai abonat. Și știi ce poți să mai faci tot în așa foarte puțin scurt timp? Ei bine, poți să lași un like. Iar dacă vrei să apari și tu aici cum a apărut Beatrice, trebuie doar să lași un comentariu și o să ai șansa să apari. Hai, abonează-te, lasă un like și un comentariu și ne vedem în următorul clip. Aici suntem. Este o locație enormă, foarte mare de explorat și dacă aveți de gând să mergeți și voi locații de astea, nu vă recomand, dar dacă sunteți fani, primul lucru trebuie să aveți mânuși, trebuie să aveți măști și haine adecvate, pentru că altfel vă puneți viața în pericol. Și vă recomand să nu o faceți și să vă uitați la noi tot. Noi, desigur că le avem un ghiozan, nu suntem atât de proști încât ne-am uitat mășile și mânușile acasă. Cum a fost, Doris? Fost oribil, doar vreau să ajung acasă. Mi-am promis lui Wiz că filmăm și pentru canalul meu și pentru canalul lui. Parcă ce am trăit în seara asta pur și simplu m-a epuizat și fizic și psihic. Și tot corpul nu mai simt, efectiv. Mă mănâncă mâinea, mă mănâncă fața, buza, de-abia aștept măcar să fac un duș. Bă, să dau, știi cum, cu săpun? Gândiți-vă că a fost o experiență foarte ciudată, aia din cimitir și Cipru la Norris. Ei bine, aici au experimentat ceva într-o locație în care am avut interacțiuni directe, trântit de ușă, după s-a trântit altă chestie, iar noi când am intrat, dacă vă uitați pe vlogul lui Norris și după dați back, o să vedeți că de când am intrat până când am ieșit, totul se întâmplă în alt fir narrativ. Am avut parte de labirint. Tare rău pentru clip, nașpa pentru noi. Horror pentru noi. Astăzi v-am pregătit două povești care, de fapt, ne vor explica mai bine ce s-a întâmplat în vlogul tău. Ți-am spus să nu faceți miștouri, voi ați făcut miștouri. Și am avut parte de miștouri. Bun. În centrul vechi al Bucureștiului, printre blocuri gri și cinematografele uitate în timp, există o poveste pe care locatarii din zonă o spun, dar în șoaptă. O poveste despre o fată pe nume Maria. Se spune că prin anii 90 Maria lucra la un vechi cinema aflat între două blocuri comuniste. Era caseriță la bilete, cum suntem noi acum, cum filmăm, fix în spate. Tânără, liniștită, mereu îmbrăcată într-un palton roșu închis. Extintorul pe care l-am văzut în mijlocul drumului era roșu, apropo, și subțire. Cei ce o cunoșteau spuneau că avea ceva ciudat. Evita mereu să intre singură în sala mare după miezul nopții. Probabil m-a citat după închidere. Într-o noapte de noiembrie, ultimul film s-a terminat târziu. Afară ploua, iar curentul în tot cartierul cădea și revenea în câteva minute, deci erau fluctuații de curent. Colegii au plecat, iar Maria a rămas singură să închidă cinemaul. Cum era pe vremuri, era o singură persoană care trebuia să se ocupe de tot. No. La ora 1 noaptea și 17 minute, mai mulți locatari din blocurile din jur au auzit țipete venind din interiorul clădirii. Nu țipete normale, ci urlete lungi, de parcă cineva era ars de viu. Un vecin a sunat în momentul respectiv la poliție, dar până au ajuns autoritățile, liniștea se așternuse complet. Au auzit-o pe Maria în sala principală, între rândurile de scaune. Trupul ei era într-o poziție imposibilă. Unghiile îi erau rupte, iar pereții cinemaului erau cu urme de zgârieturi adânci, ca și cum cineva sau ceva ar fi tras-o în întuneric. Exact cumva ce era să trăim noi și v-am spus să nu faceți miștori. Cel mai ciudat lucru, toate ușile din sala de cinema erau încuiate pe interior. Deci o fată care ar închide cinemaul și ar trebui să iasă, le-ar încuia pe interior. Bun. La câteva luni după moartea ei, oamenii din blocurile din jur au început să audă lucruri. Uși trântindu-se violent la 3 dimineața. Ce s-a întâmplat nou?
Este ora 3 și 22 de minute când filmăm acest clip. Acum se vede pe ceasul meu scump de la Apple. Bun. Noi ca să ajungem, cam în jurul acelei ore s-au întâmplat toate evenimentele și la noi. Pași grăbiți pe scări, deși nu era nimeni acolo. Lifturi care se opreau singure la etajul 7, unde nu locuia nimeni. Unii spun că dacă stai noaptea lângă fostul cineva și privești spre geamurile sparte, poți vedea o femeie cu un palton roșu stând la ultimul rând al sălii. Dar nu asta îi sperie cei mai tare pe oameni, ci faptul că uneori Maria nu rămâne în cinema. Mai mulți locatari au povestit că au auzit bătăi puternice în ușa lor exact la ora 1 și 17 minute. 3 lovituri lente. Dacă deschizi ușa imediat, nu vezi pe nimeni. Doar un miros puternic de mucegai și apă stătută. Ce ați remarcat primul lucru după ce s-a trântit ușa? Apă pe jos, nu? Apă pe jos, mucegai și când ne-am întors până apă cu mucegai. Bine că am citit povestea asta după ce am terminat. Da. O bătrână din zonă spunea că demonul care a ucis-o pe Maria nu a plecat niciodată, că s-a legat de sufletul ei în noaptea aceea și acum se plimbă prin blocuri folosindu-i vocea ca să atragă oameni afară din apartamente. Iar cei ce o aud pe femeie șoptind "ajută-mă" prin pereți nu ar trebui să răspundă niciodată, pentru că Maria nu mai caută ajutor. Maria caută pe cineva să ia locul. De-aia v-am spus. Eu nu vreau. Eu nu. De-aia v-am spus și m-am ferit să vă spun lucrurile astea de la bun început, pentru că noi puteam să interacționăm cu ea în seara asta și deja labirintul era făcut. Aveam toate piesele din puzzle să-i luăm locul. Deci, și am și a doua poveste aici pentru domnul Best Norris, care vreau să o aud cu emoție. Haideți, să începem acum să citim. Eu sunt efectiv la 1% baterie. După ce am trăit, în centrul Bucureștiului există o clădire despre care muncitorii refuză să vorbească după apus. Un hotel vechi, abandonat ani întregi, care acum încearcă să fie renovat. Frățiorul de lângă. Da. Am înțeles. Sau cel puțin asta încearcă proprietarii, pentru că lucrările nu rezistă niciodată prea mult. Ziua totul pare normal. Schele, saci de ciment, zgomot de bormașini, dar noaptea pasnicii spun că întregul șantier se schimbă. Luminile pâlpâie, singure, liftul de marfă pornește fără curent, iar din parcarea subterană se aud uși metalice trântite cu o forță imposibilă. Un electrician a fost găsit în parcarea vechiului cinema de lângă hotel, adică unde ne aflăm noi acum. Oficial, au spus că a căzut de la etaj, dar cei care l-au văzut înainte să moară spun că omul era îngrozit. Tremura și repeta aceeași propoziție. Femeia din parcare mă urmărește. După acel incident, muncitorii au început să plece unul câte unul. Unii spuneau că vedeau o siluetă între mașinile abandonate din parcare, o femeie slabă, cu haine ude, care apărea doar după miezul nopții. Dar niciodată nu îi se vedea fața. Cei care observau prea mult timp începeau să audă ceva ciudat în căști, în telefoane, chiar și prin pereții hotelului. O respirație lungă, aproape animalică. Într-o noapte, 2 pasnici au coborât în parcare după ce toate camerele de supraveghere au început să se întrerupă simultan. Pe înregistrarea recuperată, mai târziu se vede cum unul dintre ei luminează cu lanterna spre capătul parcării. Și acolo stătea ea, nemișcată. Ce, mă? Nimic, nu știu, e ciudat. Eu sunt căcat pe mine. Stătea nemișcată, cu capul puțin înclinat. Apoi, toate camerele au picat. Zi. Dimineața, unul dintre paznici a fost găsit mort, lângă ieșirea de incendiu. Celălalt dispăruse complet. N-a mai fost găsit nici până în ziua de astăzi. De atunci, hotelul a rămas aproape gol. Renovările încep, apoi se opresc. Echipe întregi refuză să mai lucreze acolo după ce se întunecă.
Nu știu dacă au zis, da. Ok, bine, poate sunt oameni, gen pe stradă, că suntem aproape de stradă. Dar adevărul despre locul ăla a fost un muncitor bătrân care lucrase în zonă încă din anii 90. El a recunoscut femeia din parcare. Nu e... Fugi! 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 Nu sta! Nu sta! Nu sta!